un lucru pe care în general nu-l băgăm de seamă, nu-l ținem în atenție la adevărata lui valoare. Și anume efectul cumulativ, efectul de cumulare. Este un efect foarte important care implică două ingrediente importante. Primul ingredient este răbdarea și al doilea perseverența. Se spune că apa, picătura de apă care pică neîncetat într-o piatră, în ciuda faptului că ea este foarte moale, este în mod evident improprie pentru a găuri piatra, totuși în timp ea găurește piatra. Este efectul perseverenței și repetiției. E bine, asta se datorează efectului cumulativ. A faptului că mii, milioane de picături care pic, creează în final un efect pe care nu l-ai fi putut poate obține altfel cu acele mijloace. Adică apa ar fi putut să curgă pe acea suprafață să nu-i producă niciun fel de efect sau a putut să producă acest efect cumulativ. Bun, acum care este șmecheria cu efectul cumulativ? De exemplu, am prieteni care mă întreabă: ei, și ce mare scofală că ții două zile de post negru pe săptămână. Nu era mai bine dacă țineai două săptămâni deodată sau câte trei zile ca să se instaleze ca lumea chetoza și toate cele? Și atunci îi fac prietenului meu care mă întreabă chestia asta calculul. O lună are 4 săptămâni. 4 ori, nu spun 12 luni, că poate nu țin toate lunile. Hai să spunem că țin doar 10 din 12 luni cât are anul. Post negru, da? 4 ori 10 înseamnă 40 de săptămâni, pentru că restul mai sunt vacanțe, mai există sărbători, sărbătoarea de Paște, de alea, mai pică în zile din acestea în care poate eu țineam post și aleg să nu țin, că nu sunt nici eu absurd, nu sunt de la obsedat. Da? Am o minte flexibilă. Și atunci, să spunem că 2 luni pe an nu țin post negru, deși e mult 2 luni, în realitate țin aproape de fiecare dată. Și atunci am 40 de săptămâni. Din aceste 40 de săptămâni, înmulțit cu 2, înseamnă 80 de zile de post negru pe an. 80 de zile de post negru, în cel mai rău caz, repet, eliminând situațiile în care nu prea țin. Sunt zile pe care le sar, pentru că e câte o sărbătoare, câte o chestie. Da? 80 de zile de post negru înseamnă 2 luni și jumătate. Chiar mai mult de 2 luni și jumătate. Da? Aproape 3 luni. Aproape 3 luni pe an în care eu nu mănânc. Ăsta este efect cumulativ. Și dacă calculăm acest efect cumulativ la modul că nu este vorba de 24 de ore, ci în realitate de vreo 36, pentru că nu mai mănânci de seara de pe la 8 și până următoarea zi, nu până la 8 seara, ci până la 8 dimineața următoarea zi. Deci 24 cu 12 înseamnă 36 de ore, da? Nu sunt, atunci nu mai punem chetoza ca fiind de 24 de ore, ci de 36. Și atunci putem vorbi de încă pe jumătate efectul postului negru, da? Că la un post negru de 24 de ore poți să calculezi o zi. Și atunci vorbim de 120 de zile minim de post negru. Nu știu dacă mi-ați urmărit calculul, însă ceea ce vreau să subliniez este acest efect cumulativ. De asemenea, un alt efect cumulativ pe care eu urmăresc să-l aplic, pentru că nu mă mișc suficient și nu am acest exercițiu fizic, îmi lipsește foarte mult datorită muncii, că stau tot timpul la birou, este faptul că locuind la etajul 4, urc și cobor pe scări și mi-am făcut așa un fel de legământ, de promisiune, să nu mai folosesc deloc liftul.
Mai sunt situații în care îl folosesc, când vin cu bagaje foarte grele sau când urc cu copilul și nu vrea să urce pe scări cu mine, vrea să meargă cu liftul. Evident că nu pot să o las la 6 ani să urce cu liftul singură. Și atunci mai folosesc liftul, dar în rest utilizez scările la urcare, la coborâre. De multe ori în weekend cobor și de 6, și urc de 6 ori pe zi. Cumulat efectul acesta al urcatului și coborâtului are un efect extraordinar, pentru că realizează o mișcare care pune în funcțiune niște mecanisme. Așa, dacă te uiți și privești doar acea bucățică, spui, e, ce mare lucru, a urcat și a coborât într-o zi pe scări. Însă dacă cumulezi la nivelul unei săptămâni, a unei luni, a unui an, observi că acolo poate ai urcat cât un munte. Da? Cât ai merge o dată pe lună la munte să urci 2000 de metri. Da? Cât o plimbare pe munte. Adică este un exercițiu fizic deloc neglijabil. Și de ce spun că este deloc neglijabil? Pentru că din micile lucruri se fac marile rezultate. Din micile repetiții, din micile... Și chiar și așa, adică sunt gras și chiar și așa în burtă și chiar și așa nu se vede acest exercițiu. Însă îmi pun problema cum ar fi fost dacă nu făceam deloc aceste lucruri, care pentru mine nu înseamnă mare lucru. Adică probabil că urcatul cu liftul față de la pe scări mi-ar fi oferit doar un pic de confort mai mult și poate 10 secunde în plus la viteza de urcare sau de coborâre. Pentru că urc și cobor cu pas vioi. Aceasta fiind ideea că folosesc urcatul și coborâtul, mai ales urcatul, ca pe un prilej de cardio. Niște studii medicale arătau că utilizarea zilnică a unui sistem de cardio, adică de accelerare a respirației și bătăilor inimii, este benefic sistemului circulator și scade cu 30% riscul de AVC-uri și infarcturi. Deci, aviz amatorilor. Eu sunt un avid cititor de statistici, de tot felul de lucruri care, de fapt, reprezintă experiența globală a oamenilor, a vieților noastre. Și există tot felul de statistici interesante care, din câte am înțeles, au fost unele dintre ele și băgate în computere, în inteligențe de acestea artificiale și care au extras niște concluzii surprinzătoare. De exemplu, citeam undeva că au vrut să vadă cine sunt oamenii care nu fac diabet zaharat deloc. Adică care sunt condițiile, care sunt factorii care duc la diabet zaharat și ce categorii de oameni nu fac diabet absolut deloc. Și băgând datele medicale a foarte multor oameni din diverse țări, s-au tras niște concluzii privire la care sunt elementele care te, sau hai să spunem, condiții de viață și obiceiuri care țin departe de tine diabetul. La fel, pe același sistem se pot, nu intru acum în detalii, că nu ăsta e subiectul, însă la fel sunt și pentru obezitate și pentru tot felul de lucruri care contează și ne fac să trăim o viață de o calitate bună sau pustă. Însă efectul cumulativ este una dintre lecțiile cele mai importante, pentru că prin acest efect putem să schimbăm foarte multe lucruri în viețile noastre și să obținem niște rezultate extraordinare. De exemplu, imaginați-vă ca și efect cumulativ că vă creați disciplină financiară prin care economisiți zilnic o anumită sumă de bani pe care îi puneți deoparte. Nevastă mea are sistemul ăsta, îl folosește pe plicuri. Are plic pe care scrie pentru vacanță, altul pe care scrie pentru nevoi medicale, Doamne ferește, altul pe care scrie nu știu ce. Și de fiecare dată când câștigăm un bănuț, le repartizează banii pe plicuri, adică pe proiecte. De exemplu, a apărut un proiect de tipul să reparăm bucătăria de la țară, alt proiect, înțelegeți, știți? Și la modul ăsta, în momentul în care apare acea necesitate, banii se pot lua de acolo frumos și fără scremeri financiare, fără
să apelezi la bancă fără să ai probleme. Este tot așa o aplicare a acestui principiu al efectului cumulativ, pe care dacă nu l-ai urmări, în momentul în care tu puteai să prevezi că, de exemplu, o să ți se strice mașina și o să ai nevoie, da? Dar n-ai făcut economii, nu te-ai gândit la partea asta. E, atunci e nasol, că deprinde cu chiloții în vine gheața, situația, și dai din colț în colț, pentru că nu știi cum să o gestionezi. Cam la fel stau lucrurile și cu multe alte lucruri. Și de asta este important acest efect cumulativ. Ce să vă mai spun? În ce domenii mai există povestea asta cu efectul cumulativ? Toate aspectele vieții sunt supuse unor efecte cumulative. De exemplu, să nu lăsăm să treacă nicio zi fără să zâmbim. Știți că sunt niște principii de genul ăsta. Contează. Eu acum caut un loc de parcare la o oră târzie. Am avut o zi mai plină. E bine. În categoria efectelor cumulative intră și alte categorii de situații. De exemplu, efectul cumulativ al nesomnului. Adică nu doar în latura pozitivă există efecte cumulative, ci și în alte chestiuni. Oamenii care pierd foarte multe nopți de somn își deteriorează organismul și starea de sănătate. Iar astea sunt lucruri știute. Ce pot să vă mai spun despre efectul cumulativ al exercițiilor sportive? De exemplu, eu trag zilnic la vâsle sau aproape zilnic, încerc să fac acest efort, să-mi impun. Am un aparat de vâslit cu rotor cu apă. Îmi pun un serial de 40 de minute și trag la vâsle. Vreau să vă spun că apare acest efect cumulativ al exercițiului fizic și corpul își păstrează o anumită formă. Evident că nu este forma unui sportiv de performanță, nu am rezultatele așa, dar măcar mai stă cât de cât o cămașă pe mine, adică nu pierde tot lupta cu kilogramele. Lucru care, dacă nu l-aș face deloc, probabil că s-ar vedea nasol. Și în timp, probabil că dacă perseverez pe această linie, s-ar putea chiar să regresez ca burtă și ca straturi de grăsime în diverse zone. Însă această tonifiere, acest tonus al organismului este foarte important, pentru că îți dă o viață de calitate, te simți bine în corpul tău. Efectul de cumulare al învățării, de exemplu când te pregătești de un examen. Sunt unii care sunt gen sprinteri, citesc, chiar în preajma examenelor, sunt doc să li se mai și amestecă în cap materia, profită de ideea de memorie de scurtă durată, după ce au dat examenul la 2 luni după nu-și mai amintesc nimic. Sau sunt cei care învață pe tot parcursul anului și sunt atenți meticuloși, nu fac eforturi foarte mari, dar le fac continuu, le fac gradat. Și la fel, asta se poate întâmpla în orice proiect de viață, de muncă, de, da? Efectul cumulativ. Și în momentul în care au dobândit acele cunoștințe, trebuie doar să facă o mică recapitulare și gata, sunt pregătiți. Ăsta este o altă formă de efect cumulativ. Mai există și ceea ce cineva spunea, Gregorian Bipolaru, are el teoria evoluției spirituale prin saltul prin acumulare. Aspect pe care eu totuși nu-l creditez cu foarte mari virtuți, pentru că în realitate saltul prin acumulare nu se produce ca urmare a
acumulării cantitative, ci ca o formă de tranziție prin maturizare. Chiar dacă în budism se vorbește foarte mult de cele două kaya, cele două acumulări, acumularea de înțelepciune și cea de merite, adică fapte bune care îți dau karmă bună și îți înlătură obstacolele interne, externe, secrete, și înțelepciunea care practic îți clarifică și îți dă înțelegerea directă a realității. Însă, riști ca printr-o acumulare din aceasta graduală să apară un gen de obișnuință și de blazare. De ce? Pentru că nu vezi rezultatul imediat. Și de asta sistemele acestea spirituale autentice, tradiționale, nu folosesc neapărat această procedură a acumulării. Da, se acumulează merite, faci nu știu câte sute de mii de repetări de mantre, faci niște chestii, dar astea nu sunt un scop în sine. Adică ele nu sunt folosite decât ca niște mijloace provizorii. Adevărata transformare, realizare, este cea în care, adunând toate cauzele și condițiile necesare, se produce o transformare care nu are nicio legătură cu aceste aspecte de acumulare. Am spus-o ca să lămuresc și acest aspect. Adică poate foarte bine să apară o transformare spirituală și fără să ai aceste tipuri de practici cumulative care sunt după unii sinec vanon, adică fără ele nu se poate. Și opinia asta am întâlnit-o chiar și la cei care înțeleg aspecte ce țin de Dzogchen, că domne, în Dzogchen realizarea e spontană, instantanee și nu necesită efort. Că efortul este un obstacol în calea realizării. Dar sunt ăștia cu cumulativul care spun, păi da, dar fără efort n-ai fi ajuns acolo în pragul spontaneității. Cine știe câte vieți de asceză și de renunțare și de practică ordonată și consecventă a avut respectivul până să ajungă la acel așa, adică aparent simplu și spontan. Nu putem ști, poate da, poate nu. Repet, eu cred că sunt căi și căi și nu trebuie să limităm noi din punct de vedere mental lucrurile în această direcție. Până una alta însă, această daltă extraordinară cu care ne putem modela viețile, da? Putem realiza capodopere din viețile, din corpurile noastre, din ceea ce trăim, este perseverența, da? Și repetitivitatea, care creează obișnuințe benefice și creează această acumulare, da? Repetiția acumulativă. Și prin astea noi putem să ne schimbăm viața fără a face eforturi titanice brusc pe care apoi să le abandonăm pentru că nu suntem în stare să le susținem. Secretul acestei practici cumulative este aceea că nu-ți cere un foarte mare efort, ci doar perseverența de a continua, de a face, în ciuda unei aparente lipse de rezultat în momentul la care ai realizat practica. Adică rezultatul se va vedea la final după o durată lungă de timp, nu se va vedea imediat, e exact ca și o picătură, dai drumul la o picătură într-o găleată, ce e? Nici nu o vezi. Însă fă lucrul ăsta timp de o oră și atunci numărul de picături va umple găleata. Este exact acest proces și necesită de fapt doar o perspectivă de ansamblu. Avantajul procesului acestui acumulativ este că nu ne cere foarte mult dintr-o dată, ne cere foarte puțin, trebuie doar să includem în program această chestiune. Și de asta trebuie să inserăm aceste lucruri în mentalitatea, în filozofia noastră de viață, în toate direcțiile. V-am spus, și în zona de educație financiară. Uite, în loc să-mi iau câte o bere în fiecare zi sau nu știu ce, banii aia economisesc, îi pun deoparte, îmi fac zona aia de plicuri de care vă spuneam eu, plic pentru vacanțe, plic pentru mașină, plic pentru reparații, plic pentru, nu știu, să mai cumpăr o locuință sau altceva, sau să cumpăr o locuință. La modul ăsta, da, putem realiza
și o stare de confort, pentru că știu că mă bazez pe ceva, am o acumulare undeva, da? Care îmi permite libertate. Oamenii nu au această filozofie de viață. Asta ne desparte între cei. Asta este de fapt viziunea între care desparte animalul de omul gânditor, de Homo sapiens. Da? Maimuța este cea care se duce, ia bolovanul, sparge nuca și aruncă bolovanul, că nu mai are nevoie de el. Ea și-a realizat scopul pe moment. Mănâncă nuca și pleacă mai departe, fluierând, sătulă. Însă a doua zi, când trebuie să mai spargă o nucă, nu mai știe unde a pus bolovanul, unde l-a aruncat. Și se chinuie câteva ore până găsește un alt bolovan potrivit să spargă nuca. Pe când maimuța proiectivă numită om, da, este cea care se gândește, băi, s-ar putea să mai am nevoie de aia și mâine. Și păstrează bolovanul. Înțelegeți? Eu am mai spus și cu alt prilej, clima temperată, clima rece, a creat prin alternanțele vară, iarnă, prin alternanțele perioadelor de lipsă cu, cu cele de abundență, această capacitate proiectivă a speciei umane și care a dat naștere tuturor inovațiilor și lucrurile acestora care țin de acumulare, de procedeul de acumulare. Și de asta civilizația europeană, care a fost în climă temperat continentală, s-a dezvoltat cu foarte multe inovații și, cum să spun eu, cu o largă amprentă civilizațională asupra restului lumii, pentru că au avut exact această chestiune. Și aici era o observație a unor etnologi din aceștia și cercetări ai fenomenului uman, care spuneau, uite, foarte ciudat, în zonele acestea calde ecuatoriale, de la ecuator, nu găsim urme civilizaționale, gen cetăți, chestii din astea cu o foarte mare amprentă. De ce? Pentru că acolo natura fiind abundentă a oferit mult și atunci n-a apărut acest fenomen de acumulare. De ce? Pentru că fenomenul de acumulare apare datorită alternanțelor lipsă, până și grăsimea. Grăsimea pe care o avem pe noi este un mecanism pe care corpul l-a învățat în milenii de a stoca energie peste atunci când consumăm mai mult decât ne trebuie, pentru a avea în perioadele de foamete. Adică este tot un fenomen de acumulare. De asta e foarte importantă această filozofie, inclusiv la nivelul naturii, dar și la nivelul nostru ca ființe. Pentru că noi acum trecem ca societate printr-o perioadă de abundență aparentă, adică nu ne mai lipsește hrana, nu mai avem acele sincope în dezvoltarea noastră. Aparent avem, datorită confortului de tip occidental, cam tot ce ne trebuie, în mai mult sau mai mică măsură, în mai mare sau mai mică măsură în funcție de nivelul nostru social, însă asta a platizat această linie a inventivității și inclusiv a acestei filozofii a acumulării. Și noi trebuie să o redobândim, filozofia asta a acumulării. Înainte ea era impusă de natură prin aceste necesități. Știți cum era? Strămoșii noștri spuneau, omul înțelept își face vara sanie și iarna căruță. Da? Adică se pregătește mereu pentru viitor. Acum nu mai avem această nevoie a pregătirii pentru viitor. Înainte era o condiție a supraviețuirii. Astăzi, pur și simplu, cei cu capacitate proiectivă, care sunt capabili de acest fenomen de acumulare, au o dezvoltare mai bună în societate. Răzbat mai departe, devin mai bogați, mai răzbătători. Cei care trăiesc de pe azi pe mâine sunt cei care cât au atâta cheltuie și nu sunt în stare de această capacitate proiectivă. Asta este diferența reală între noi, ca și straturi sociale, ca și oameni, între bogați și săraci. Și aici nu mă refer la aspectele care țin de ăia care jefuiesc sau fură și nu știu ce. Că oricâți bani ai avea, dacă ești cheltuitor și nu știi să ți gestionezi, să creezi acest fenomen de acumulare, nu vei rămâne bogat. Adică cât ai atâta cheltui, aia e. Și de asta acest principiu al acumulării trebuie să fie redescoperit și pus în valoare de fiecare dintre noi dacă ne dorim o viață bună, o viață îmbelșugată și, repet, la toate nivelele,
fie că vorbim de sport, fie că vorbim de chiar și dezvoltarea minții. De exemplu, dezvoltarea minții, să spunem că mintea mea lâncezește, este așa pe un trend mediu în care nu prea folosesc mintea. Băi, să-mi propun să citesc câte un pic dintr-o carte în fiecare seară sau să învăț o limbă străină, da? Câte 10 cuvinte pe zi dintr-o limbă străină și să le repet toată ziua aia. În timp, s-ar putea să mă familiarizez atât de bine cu limba aia străină încât după 5 ani să am competențe lingvistice. Și poate că în 10 ani, dacă urmăresc perseverent același, să fiu cunoscător de 5 limbi străine. E o chestie, un rezultat pe care îl poți dobândi prin acest procedeu. Și v-am spus, e doar un exemplu. Nu trebuie făcute lucruri de dragul lucrului, adică trebuie să avem și un țel, totuși. Dar mă refer la faptul că, la modul ăsta, ne putem transforma într-un mod extrem de profund viețile. Da, cam astea sunt lucrurile care am vrut să le aduc în atenția voastră în seara asta. Ne revedem. Mâine este o nouă zi de post, negru pentru mine. Să vină chetoza. Seară bună!